Băi, nu mai, că fac numai ceară în biserică aici. Da. Ok. E pe ritm. Face ceară în biserică. Și pe urmă când plecăm prin noi. Da, prin vreți. Dar unde faceți fericite? Unde sunt? Și dans? La Panciu. La cort acolo? Nu. La Târhanul? Da. Da. Da, știu. În dreaptă. Da, dreapta, da. Asta de direcție. Să fiu sigur că nu Dreaptă să mergem. Așa. Da, am terminat așa. Așa. Vedeți, cum le țineți, mai ține și propriația. Dacă se nostru, deci sunteți fiecare la prima comunie, da? Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. În pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacele suși, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu intră în trânsa Domnului să ne rugăm. Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Arhiepiscopul Ciprian, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată Domnului să ne rugăm. Pentru robii lui Dumnezeu Marian, Claudiu și Georgeta, care acum se lovădesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se dea lor fii spre moștenirea neamului și toate cele de mântuire Domnului să ne rugăm. Pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântați în deplină înțelegere și în credință tare Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie păziți în viață și purtare fără prihană Domnului să ne rugăm. Ca Domnul Dumnezeu nostru să le dorească lor muncă cinstită și viață neîntinată Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe preasfânta, curată, prea binecuvântată, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu Născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite de atunci iubire și ai pus dragostea, legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe ei moștenitori făcători
iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă, îți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Duhului tău, Capetele voastre Domnului să le plecați. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se lovădește robul lui Dumnezeu, Marian Claudiu, Baba lui Dumnezeu Cerceta, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se lovădește robul lui Dumnezeu, Marian Claudiu, cu roaba lui Dumnezeu Cerceta, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se lovădește robul lui Dumnezeu, Marian Claudiu, cu roaba lui Dumnezeu Cerceta, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. ții bine, nu chiar. Da. Și fii fericit, e cu mână. Se lovădește roaba lui Dumnezeu Cerceta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se lovădește roaba lui Dumnezeu Cerceta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se lovădește roaba lui Dumnezeu Cerceta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Minelul și la mâna Sfântul și nașa. Așa e la fel minelul și pune el pe degetul, așa unde să nu îl ia niciodată de acolo. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Abraham, ai călătorit în Mesopotamia, trimițându-l să locuiască femeii stăpânului său Isaac și prin mijlocirea scoatei Iacov, ei descoperit. Prin mijlocirea scoaterii Iacov, ei descoperit să locuiască pe Rebecca, însuși binecuvintează logodna robilor tăi, Marian Claudiu și Cerceta, și întărește cuvântul pe care și-au dat. Unește pe ei cu sfânta ca unire cea de la tine, că tu din început ai zis bărbat și femeie, și de la tine se însoțește bărbatul și femeie spre ajutor, spre dăruirea neamului omenesc. Însuși dați stăpâne Dumnezeu nostru, cel ce prins adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta pe ferorii tăi, părinții noștri ce aleși ai tăi din neamul neam, caută spre robul tău, Marian Claudiu, și spre roaba ta, Cerceta, și întărește logotna lor în credință, înțelegere, în adevăr și în dragoste. Că tu, Doamne, ai arătat să-ți dea robăvire și să se întărească toate. Prin el s-a dat lui Iosif stăpânire în Egipt, prin el s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin el s-a arătat adevărul Camarului, prin el Părintele nostru cel ce s-a îndurat spre Fiul cel Risipitor, când a zis, dați-ne în dreapta lui și junghim vițelul cel vreas mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a încarmat pe Moise Marea Roșie, căci prin cuvântul tău cel adevărat cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat, și dreapta robilor tăi să se binecuvinteze cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt. Însutat și acum, stăpâne, binecuvintează această punere a inelor cu binecuvântare cerească, și Îngerul Domnului se meargă înaintea lor în toate zilele vieții lor. Că Tu ești Cel ce binecuvintezi și sfințești toate câte sunt, și Ție slavă îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne,
arhiepiscopul nostru Ciprian, pentru sănătatea și pentru mântuirea lui. Te rugăm pentru binecredinciosul popor unde pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarele Hristos armată, pentru sănătate și pentru mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru robele Dumnezeu, Marian Claudiu și Georgeta, care s-au lopădit unul cu altul, pentru sănătatea și mântuirea lor. La săvârșirea acestei sfinte slujbe, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă îți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție, slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție, slavă Ție. Binecuvântată este împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea Tatălui, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie, cu frică de Dumnezeu intră întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru n-am preasfințitul Părintele nostru Ciprian, pentru cinstita preoțime și cea cu Hristos diaconime, tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor unde pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarele Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Marian Claudiu și Georgeta, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor bună înțelegere, viață cumpătată și rod pântecelui spre folos Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni, purtare fără de prihană în viață, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să le împlinească lor și nouă toate cele de mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de noi cazul, mia, privedia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe preasfânta, curata, prea binecuvântata, săvita, stăpâna noastră de Dumnezeu născător,
Născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Ea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Până și univeanții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne, Ți-se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Dumnezeule cel preacurat și zintorule a toată făptura, care din firea ta de oameni trecut pasta strămoșului Adam în femeie, și ai binecuvântat pe ei și ai zis: crește și vă mulțiți și stăpâniți pământul, și am prearătat un trup prin însuțire. Căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu i-a făcut să îi dezbată. Cel ce ai binecuvântat pe robul Abraham și ai deschis fructe cele sale. Și l-ai făcut tata multor neamuri ce celărit lui Isaac pe vechi și ai binecuvântat nașterea ei, care îi însoțit pe Iacov cu Rahela și ne-a arătat 12 patriarhi. Cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le dorit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le lor prunci pe înainte mergătorul, cel ce din rădăcina lui Isei, ai crescut pe pururea Fecioara și din ea te-ai întrupat și născut spre mântuirea neamului omenesc. Cel ce pentru necăitul tot dar și munca bunătate vin în Cana Galilei și munca care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din această însoțire. Însuși, Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici fiind de față, cu ajutorul tot ce nevăzut, binecuvântează munca aceasta. Și dă robilor tăi, Marian, Claudiu și Georgeta, viață pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste unea către altul într-o legătură a plăcii, dar de prunci, serviție și viață îndelungată. Cu nuna cea neveștejită a măririi, îmbrăgește a vedea pe fiilor, păzește viața lor fără mântuială și le dă lor de roa cerului de sus și belșugul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de unde lemn și de toată bunătatea, ca să dea și celor lipsiți și le împlinește lor și celor ce sunt împreună cu ei toate cerurile cele spre mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurător și de oameni viitori și ție slavă ți înălțăm, împreună și celui fără de început al tău Părinte și Preasfântului și Bunului și de viață Lucrătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Sfințitorul nunții cele tainice și preacurate și legiuitorul nunții cele trupești, păzitorul nestricăciunii și părăsitorul cel bun a celor de trebuință vieții. Însuși, Stăpâne, cel ce din început ai zidit pe om și l-ai pus pe el ca pe un stăpân al pământului și a zis: nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i facem lui ajutor din trânsul. Și luând una din coastele lui, i-ai zidit femeie pe care, văzând cu Adam, a zis: iată acum os din oasele mele și trup din trupul meu, aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi în trup, și pe care Dumnezeu a unit omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne Dumnezeu nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi, Marian, Claudiu și Georgeta, și dă roabei tale acestea să se plece în toate bărbatului său, și robul Tău acestea să fie ca femeii, ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Abraham și pe Sara, binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca, binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și Sempora. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Joachim și pe Ana. Binecuvintează pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe Doamne Dumnezeu nostru, precum ai văzut pe noi incurabil,
Păzește pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, cum ai păzit pe Ioan Antântecele Chitului. Păzește pe ei, Doamne, Dumnezeu nostru, cum ai păzit pe foc, pe sfinții între tine, trimițând-lă rouă din cer. Și să vină peste ei bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Aduți aminte de ei, Doamne, Dumnezeu nostru, cum ți-ai adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Aduți aminte de ei, Doamne, Dumnezeu nostru, cum ți-ai adus aminte de Sfinții tăi 40 de ucenici, trimițându-le lor cu mâini din cer. Aduți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, de părinților care i-au născut și au crescut, pentru că rugăciunea părinților întăresc temeliile caselor copiilor. Aduți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, și de robii tăi, Mihai și Manuela, lăcămioara nașilor, și de mâncașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine. Aduți aminte, Doamne, Dumnezeu nostru, de robul Tău, Mihai, Claudiu, Marian și Georgeta, și binecuvintează-i pe ei. Dă-le lor roadă cântecului prunci bun și bună înțelegere sufletească și trupească. Înalți-i pe ei ca pe cetrii Libanului, ca pe o vie odrăzită, dă-le lor roadele pământului, că toată îndestularea având să sporească spre toată fapta bună și bineplăcutăție să vadă pe fiii lor ca pe niște mlădițe tinere din măslin împrejurul mesei lor. Și bine plăcând înaintea ta, să strălucească precum luminătorii pe cer, într-o tine, Domnul nostru, căruia se cuvin slava, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună și Părintelui Tău, celui fără de început, și Duhului Tău, celui de viață lucrător, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Dumnezeul cel Sfânt, care din țărân ai făcut pe om și din pasta lui ai făcut femeie, și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale, să nu fie omul pe pământ. Însuși și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din Sfântul Tău locaș și unește pe robul Tău, Marian Claudiu, cu roaba ta, Georgeta. Pentru că de către tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește pe ei într-un gând, într-unează într-un trup, dorește o roadă cântecului dobândire de frunci buni, că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția, puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfântul robului Dumnezeu, Marian Claudiu, cu roaba lui Dumnezeu Georgeta, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu, Marian Claudiu, cu roaba lui Dumnezeu Georgeta, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu, Marian Claudiu, cu roaba lui Dumnezeu Georgeta, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Asta e minte. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgeta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgeta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu Georgeta, cu robul lui Dumnezeu Marian Claudiu, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe
aminte, pace tuturor. Numele Tău, de pe capri, vățând de pele, scumpe în viața, cănera tine și dreapta soră. Înțelepciune, Ești la către pensinească, pe apostol Pavel, citire. să luăm aminte. Fraților, mulțumiți totdeauna pentru toate lucrurile Domnului nostru Iisus Hristos, Dumnezeu și Tată. Spuneți-vă urească în frica de Hristos, pe vede sus în zburilor voastre, la Domnul pentru că bărbații de care pe Duhul Hristos de ca biserică și trupul Său, asta de mântuitor este, pentru că în biserica și zburilor Hristos a dat femeile, bărbaților lor în toate, bărbaților vieții de bine voastre, să vă rog Hristos, să iubiți biserica cu toate și învățați să sfârșițească, curățită cu baia și cu vânt, și ca să vă vedeți ție biserică să viță, ne-a văzat să vă spune să dați vă dragi să fie sfântă și vă de primară. Arătarul voastră sfântător să iubească pe mine ca pe cercul cuprilor, cel ce iubește pe mea pe sine să iubește, pe cine vreodată nu te-au răzbun său, și fiecare întâlnește și nu încălzește precum Hristos biserica. Pentru că suntem mădularele curului de scară lui și în voastre lui, de aceea vă lăsa omul tatăl său și pe mama sa și va lichide pe viața sa și vă cheamă noi un trup. Dar în această estimare, el ridică Hristos și biserică, astfel de voi fiecare, așa să iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeia să se teamă de bărbat. Să respecte. Faceți-i, frate, cititorule, înțelegere drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Sfântul Evanghelist Ioan, se va citi. Slavă ție, Doamne, slavă ție! În vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo. Și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie? Încă n-a venit ceasul meu. Mama sa a zis celor care slujeau, faceți orice vă va spune. Și erau acolo 6 vase de piatră puse pentru curățirea iudeilor, care luau câte 2 sau 3 vetre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți acum și duceți nunului. Iar ei au dus și când nunul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, și numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat nunul pe mine și i-a zis, orice om pune întâi vinul cel bun și când se amense spune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa. Și au crezut în crânsul ucenicii lui. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, Atotstăpânitorule, Dumnezeu părinților noștri, ne rugăm, Ție auzi-ne și ne miluiește.
viață, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea și ocrotirea robilor tăi, Marian, Claudiu și Georgeta, care se însoțesc unul cu altul prin taina munții și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Să ne rugăm pentru robii tăi, Mihai și Manuel, alătrămarea nașilor, pentru poporul care se înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Să ne rugăm pentru toți frații noștri, pentru toți remăritorii creștini, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă îți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Dumnezeu nostru, care cu purtarea cu mântuită cea de mântuire, binecuvântat în Cana Galilei, care e binevoit în Cana Galilei, arăta multă cinstită prin venirea ta și acum pe robii de aceștia, Marian, Claudiu și Georgeta, pe care e binevoită însoțim unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere. Arată munca lor, cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoit să-și petreacă viața lor fără prihană și învrednicește să ajungă bătrâneți fericite cu inimă curată, împlinind poruncile tale, că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care iubești și mântuiești, și Ție slavă îți înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Apără, mântuiește, miluiește, ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace, fără de păcat, la Domnul să cere. Doamne! Înger de place, credincios, călăuzitor, păzitor sufletelor și duhurilor noastre, la Domnul să cere. Doamne! Milă și iertare de păcatele și greșelile noastre, la Domnul să cere. Doamne! Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cere. Doamne! Și la vremea vieții noastre în pace și pocăință o săvârși, la Domnul să cere. Doamne! Și creștinezi vieții noastre fără durere, neîncruntat în pace, răspuns bun la fricoșătoarea judecata lui Hristos să cere. Doamne! Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Și ne îmbrănicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire fără de o sândă, să putețăm a ne chema pe Tine, Dumnezeu Tatăl cel Ceresc, și a zice: Tatăl nostru, care ești în ceruri,
Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu mâna tuturor celor făcute de Tine și acest pahar de obște comun pe care le-a dat celor care se însoțesc prin unirea anunții, binecuvintează-L cu duhovnicească Ta binecuvântare, că s-a binecuvântat numele Tău, s-a preamărit în împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aharul mântuirii voilor și numele
Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate, poruncile lui Dumnezeu. Și tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzând rânduielile legii, că așa binevoie Dumnezeu. Dacă nu faceți lucrul ăsta. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, ai săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar că veți spălți legătura dragostii și a unirii între voi până la mormânt curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul, nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm. Doamne, mirți! Doamne Dumnezeu nostru, ai venit în Cana Galilei și munca de acolo ai binecuvântat-o. Binecuvintează pe rodii tăi Marian, Claudiu și Georgeta, care au făcutarea ta de grijă s-au însoțit prin unei anunții. Binecuvintează intrările și de lor, înunțește cu bunătăți viața lor. Primește cu numele lor în împărăția ta, păzându-i curați, fără prihană și a supriți în vecii vecilor. Pace tuturor! Ca pe voastre Domnului să le pecați, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea cu tot sfântă și o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeu și o împărăție să vă binecuvinteze pe voi. Să vă dea vouă viață delungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă împrăncească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunea preasfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și până în veci vecilor, amin. Doamne, și Doamne, și Doamne, și binecuvântează. Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nuntă, cinstă Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate sale Maici, ale Sfinților, slăviștilor, lăudaților, apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu înculunaților și întocmai cu apostolii împărați Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procope și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Chiar dacă vă grăbiți, dar pentru voi am rezervat o oră. Deci mai avem 10 minute. N-aș dori să plecăm de aici fără să nu spunem câteva cuvinte. Deci, dragi miri, dragi nași și stimați invitați, muntași, este o zi deosebită, o zi binecuvântată pentru cei doi tineri, Marian Claudiu și Georgeta,
am putea spune, este o zi specială în viața lor. Sunt sigur și-au dorit de mult să se întâmple, să realizeze acest lucru, dar Bunul Dumnezeu a rânduit ca astăzi ei să vină în fața Sfântului Altar și să primească binecuvântarea lui Dumnezeu prin taina cununiei, pentru a deveni o familie creștină în această viață pământească și a deveni în același timp membri ai bisericii noastre. Georgeta și Marian Claudiu pe voi v-a adus aici dragostea care vă leagă, pentru că dacă nu ar exista dragostea între voi, unul față de altul, n-ați fi venit astăzi în Biserica lui Hristos și nu ați fi jurat cu mâna pe Sfânta Cruce și pe Sfânta Evanghelie că veți fi împreună până când moartea o să vă desfacă. Iată, toate aceste lucruri le-ați făcut datorită faptului că voi vă iubiți și doriți să vă petreceți viața aici pe pământ împreună. Un lucru plăcut înaintea lui Dumnezeu. Iată, am auzit cu toții în rugăciunile care s-au citit astăzi în cadrul Tainei Cununii, unde mi se spune nouă foarte clar că, iată, omul va lăsa pe tatăl său și pe mama sa, se va uni cu soția sa, cu femeia sa, și de acum vor fi un singur trup, și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i despartă. Iată, prin taina cununiei, voi ați devenit un singur trup. Pentru că trebuie să știți că atunci când veți pleca de aici, tu, Georgeta, vei avea în sufletul tău și inima lui Claudiu Marian, a soțului tău, și el când va pleca de aici va avea în ființa lui și inima ta. Adică veți fi un singur trup. Dumnezeu dintr-un început a binecuvântat familia și a binecuvântat căsătoria, unirea dintre bărbat și femeie, așa cum ați auzit, că nu este bine ca omul să fie singur pe pământ și Dumnezeu a făcut-o pe femeie, care înseamnă viață, ca să fie de ajutor bărbatului și bărbatul femeii, ca amândoi să poată să străbată această viață pământească mai ușor și să treacă mai ușor peste greutățile vieții. De asemenea, și Mântuitorul Iisus Hristos binecuvintează familia și unirea dintre bărbat și femeie, atunci când a participat la nunta din Cana Galilei, acolo ne-a făcut și prima minune, a mulțit, a prefăcut apa în vin. Iată, prin participarea Mântuitorului la acea nuntă, nu face altceva decât să binecuvinteze nunta și unirea dintre bărbat și femeie. Așadar, trebuie să înțelegem cu toții că familia sau adevărata familie este cea care este binecuvântată de Dumnezeu. Și binecuvântarea o primești doar prin taina cununiei. Vouă, sunt sigur că până în acest moment v-a fost foarte greu. Fiecare dintre voi ați avut de, eu știu, întâmpinat anumite probleme ale vieții, dar Dumnezeu a rânduit ca voi doi să vă găsiți, da? Și să vă placeți și să fiți împreună. Și în cele din urmă, după mulți ani de conviețuire, nu, ați dorit și Dumnezeu a rânduit, că toate atunci când le rânduiește Dumnezeu, dar când vrem și noi, da? Iată, ați primit și taina nunții. Un lucru minunat, pentru că o să vedeți de acum înainte cum o să se schimbe viața voastră. Pentru că de acum aveți binecuvântarea lui Dumnezeu. Până acum, voi nu ați avut binecuvântarea lui Dumnezeu. Și de aceea, poate vi s-a întâmplat fiecare dintre voi și multe greutăți. Pentru că ați plecat în viață fără binecuvântarea lui Dumnezeu.
De aceea, atunci când dorești să treci în viața de familie, mai întâi trebuie să primești taina cununiei ca să pășești cu dreptul în viață. Iar voi, pe pielea voastră, ați simțit de-a lungul anilor anumite lucruri și poate mereu v-ați gândit că nu este bine să stați așa, necununați, și de aceea, iată, Dumnezeu a rânduit și v-a rânduit doi nași, oameni cu experiență de viață de familie. Astăzi, tinerii își aleg nași apropiați de vârsta lor. Mai de mult, mirii își alegeau nași din rândul familiilor mai cu o etate, așa, cu o experiență de viață, pentru că nașii devin, prin taina cununiei, devin părinții voștri spirituali. Adică ei sunt cei care au o experiență de viață și atunci, având o experiență de viață și cu bune și cu rele și cu bucurii și necazuri, pot să vă dea un sfat, o povață, da? Un cuvânt bun. Și de aceea mă bucur că aveți nași și cu dragoste față de biserică, față de Dumnezeu, care sunt iubitori de cele sfinte, și am toată nădejdea că ei, fiind alături de voi, o să vă călăuzească în această viață pământească așa cum trebuie. Nu întâmplător ei au ținut lumânările aprinse lângă voi, pentru că aceste lumini, da, au o simbolistică, ele vor lumina și au rolul să lumineze calea voastră în această viață pământească. Bucurați-vă de această zi frumoasă. Este ziua voastră. Și nu o să o uitați niciodată. Astăzi sunteți, ați fost ca doi împărați. Ați avut pe capetele voastre cununi. Deci împărat și împărăteasă, așa ne-am rugat, așa cum au fost împărații Constantin și Elena, așa sunteți și voi. Ați fost ca doi împărați frumoși și rugămintea mea este ca dragostea care v-a adus aici să nu se termine niciodată. Mereu între voi să existe respect, să existe dragoste, să existe prețuire, să fiți ajutor unul altuia. Pentru că viața, așa cum am vorbit și ieri la spovedanie, viața este așa de scurtă încât ar fi păcat să nu o trăim frumos cu tovarășul nostru de viață, cu persoana pe care o iubim. Și așa cum mi-am dat eu seama, pentru că și eu am o experiență de viață aproape de 28 de ani de căsătorie, iată, mi-am dat seama că între voi există dragoste, există înțelegere, există îngăduință, pentru că trebuie să ne îngăduim unul cu altul, că numai așa putem să reușim în viața aceasta pământească. În continuare, o să aveți parte și de zile frumoase, fericite, poate și de zile mai puțin fericite, dar numai cu ajutorul lui Dumnezeu veți putea trece peste toate. Atunci când Georgeta va îngenunchea, datorită greutăților sau suferințelor, sau așa, tu trebuie să o ridici, și invers, când el va cădea, trebuie să știi că are un braț care îl va susține. Deci trebuie să vă susțineți unul de altul. Să fiți alături și la necazuri și la bucurii, să fiți un singur trup. Ați fost două jumătăți, astăzi v-ați unit prin taina cununiei. Și mă bucur foarte mult pentru voi. Să știți, iar Biserica lui Hristos a dobândit acum încă o familie. Vă primește în sânul ei o familie ortodoxă, o familie binecuvântată, în care Biserica își va pune nădejdea și rează-mă și în voi de acum înainte.
să fiți mereu prezenți la biserică atunci când puteți, da? Că așa este plăcut lui Dumnezeu și puteți să aduceți pe lume și un copil, ca rod al dragostei voastre. De multe ori să știți că un copil a schimbat multe lucruri în viața unui cuplu, chiar și în parcursul unei sănătăți a unei persoane, nașterea unui copil a adus schimbări majore. Deci, Mihai, tu ai 40 de ani, nu? Tu, Marian, 43. Păi ce, e mult? Tata m-a făcut la 47 de ani. Da? Și iată că a făcut un bărbat al 8-lea copil la părinți. Dumnezeu a rânduit ca al 8-lea copil să vină pe lume ca să fie preot. Deci iată planul lui Dumnezeu. Deci niciodată să nu spui niciodată. Deci dacă vă iubiți și doriți să aveți un copil, să-l aduceți pe lume, că este un dar de mare preț, poate o să fie sprijinul și toiagul bătrâneților voastre. De aceea să iubiți copilul. Și copilul sudează legătura dintre soț și soție. Îi felicităm încă o dată pe nași, da? Pe cei care sunt aici, părinții nu sunt aici, da? Din anumite cauze, dar poate sunt prezenți așa, nu fizic, dar cu sufletul sunt și ei alături de voi și poate privesc și vă văd și se bucură de bucuria voastră. Da? Și vă felicităm încă o dată și Dumnezeu să vă binecuvinteze, să aveți o viață de familie frumoasă și curată. Curată, să vă respectați unul pe altul, nașilor, să aveți grijă de ei. Să aveți grijă de ei. Nu ne întâlnim numai la petreceri, îi luăm și de mânuță, îi aducem la biserică, ne spovedim, ne împărtășim, da? Să avem o viață de creștini frumoasă. Și o să vedeți cum Dumnezeu o să vă aducă daruri peste daruri asupra voastră. Vă mulțumesc! George, pentru că zic deja este rău și Dumnezeu să te întărească. Tu, fiule, ai grijă de ea, altfel am o cruce. Așa, nașule, așa. Dacă a spus că ridică la oră. Bun, puteți să-i felicitați și cât îi felicitați, noi le cântăm. Robilor tăi, Georgina și Marian Claudiu, care astăzi au primit taina cununiei, dăruiește, Doamne, sănătate, pace, mântuitate, bunăscorire și îi păzește pe dânsii într-un mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Nașilor celor doi tineri, Emanuel, Alătrămioara și Mihai, dăruiește, Doamne, sănătate, pace, mântuitate, bunăscorire și îi păzește pe dânsii, Doamne, într-un mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire la mulți ani să trăiți.
Că de la anul o să formăm un cor. Eu când am multe supărare, Foarte bine, mama a cântat foarte mult, Dumnezeu să o odinească. Prin cântare ne găsim de multe ori liniștea și nu e rău să cântăm. Da? Cântă-i luminare. Cântă-i să doarmă ușor. Că moldovencii cântă frumos. De unde ai zis că ești de la Pașcani? Oh, ce frumos, atât frumos. Ești din oraș? Ești de la Bucuteni? Zis de atâtea ori că o să vin la Bucuteni. Băi, fraților, hai să vă închin. Hai, veniți după mine, nașul. Ia lumânare, nașul, lasă, pitaș. Hai, el nu-mi place așa. Hai, aici, să văd. Vezi la lumânare, cine te sună? Hai, voi, așa. Așa, la urmă, în ordinea în care așa. Se descurcă Georgeta. Măcar aici. Să iau niște date întâi. Mai la 8 zile să veniți să vă... Nașilor, aduceți la duminica viitoare, veniți cu lumânări. Care-i hramul celor doi tineri? Mihail și Gabriel? Și aleagă hramul familiei. Da, hramul familiei. Trebuie să aleagă hramul familiei. Ochelarii mei pe acolo? Da. Da, stați.